slime. Pentru acesta avem nevoie de un pahar cu apă și acoarele. Și da, o să fac giveaway cu acest slime. Pentru că cred că nu o să-l mândresc rost. Așa. Și trebuie să-mi dați subscribe pe mine, să-mi dați pe loc pe mine, să-mi dați pe subscribe pe Instagram și să dați like acest clip și să care vă scrie primul comentariu, acesta va fi câștigător. Adică da, să nu vă spărați pentru că să mai fac giveaway-ul. Nu să fac treabă pentru că și m-a primit acest slime și ceva surpriză, nimeni nu știe ce. Nu mai iubește. Și să nu uitați adresa unde stați. Că câștigați, mă rog. Adică da, nu o să mai primești ceva surpriză pentru că mi se pare destul în slime. Așa, vă da și inimioară. M-a spus surpriza. Cred că o să găsesc un pensul, nu știu. Ce mereu și una pe așa. Mult mai bine. Să-mi iau un loc. Nu o să-l colorez chiar așa de mult. Capitul. 3 minute înainte de clip, doar să-l colorez. Acest videoclip se cheamă Programul Slime. Se vede cam la primul cealaltă. Așa. Și da, este roz și îmi place mult. Și să-l colorez pe acest slime alb, simplu, o să-l colorăm în culoarea mauve. Pentru că știu că la prietena mea îi place mauve și cred că ea va fi câștigătoare. Așa că, da! Cam așa.
film. Că dacă îl poftam în gădesc erau muci. Pare că după acest slime trebuie să dai. Minute. Până 20 minute mai avem, nu? Vreau să fac slime, da? Ok. Era mama mea. Și se întinde. Acesta... Nu spun unde răspund. Da, eu n-am întâlnit nicio slime. Și m-am uitat sunt singur. Uitați bine. Ok. Nu știu dacă s-o unde e pe Monica, că la mă ăsta.
e un pic transparent, adică e super textură. Mie de să dau giveaway, uite ce frumos și cum să dau eu să giveaway? Să încercăm să pungem pe toți, cam așa. Bun, și dacă le arată în mov. Și da. O să vedem în ce o să vi dau. Am terminat cu șablă. Deci cum un pic acei slot. Dar mai întâi să mă șai pe voi, pentru că sunt foarte mare. În realitate, pe canalul meu se vede chiar așa de mult, se vede clar de pe el. Este așa, clar de piele. Mult mai par așa. Mai intențios. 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 Ok. Și așa. Mă mai aștept. Gălesc ca să sigur. Pentru că niciodată nu știi. Deci te aștept. Să auziți vocea mamei mele. Cum să sună acum să văd unde este. Păi unde este, mă rog? Mama. Alo, unde ești? Alo, unde ești? Uite acum ajungul alimentar. Mama, știi ce să mai iei? Dar nu, n-am bani la mine, zic ce vrei. Un ou Kinder. Hai. Ca să fac video pe YouTube. Ha. Pa.
O, da. Transparente. Un pic. Pic. Transparente. Bă, știi că m-am gândit ce puteai să zic? Ca să îl găsesc eu până mâine. Da. Cred că trebuia să-l fac negru acesta cu gluțe de polistize. Da, mă. Ai, da, e fain. Stai să-mi zic. O să punem în acest timer. Acesta slime este urât. Adică nu se bagă gheri cu este fain. Și dacă îl băgăm aici, pe asta este fain, dar nu este prea mic. Așa că o să punem pe chestii tot. Roz. Oopsies. Malo. Ce slime, probabil. Sorry. Cât de urât. Și cine acest slime să scrie în comentarii pentru că e foarte urât și vi-l dau pe gratis. Adică nu trebuie să faceți nimica. Vi-l dau pe gratis. Vi-l dau pe gratis. Pentru că e cumpărat. Și să nu știu dacă reclamați slime că ăsta e cumpărat. Nu e cumpărat, e făcut de mine. Și acesta e făcut de mine. Dacă nu e făcut de mine, nu știu de Adică da, ați văzut și voi. Știți că era coadă. Da. Și place acesta. Nu că se dau lichid la Maria. Stai la Maria. O să vi pun ceva, o să vă arăt în ce să vi pun. Dacă o să te duci câine, te rog frumos. Cu mine nu mai avem până la 20 minute. Ei, mai un minut. Da. Habuzbov! Foarte până nu pot să mă ridic din la el.
Happy beep. Și de slime îl dau pe gratis, niciun ban nu trebuie să-mi dați. Adică nici un bonus. Adică nu pe gratis. Pentru că e lipcea și curăț și căcet. Happy beep. Sau acesta o să-l dau în mână. Ca să da. Ca să da. Acesta îl dau pe gratis. Mergem acolo, lipi. Noise. Adică știți cum? Mergeți așa și faceți ca să nu se audă și vă dați pe pași prin